Pistaciul are o zonă încăpătoare de grătar chiar lângă căsuță și prezintă o terasă panoramică în mijlocul pădurii cu o canapea exterioară. Iar în spate, într-o zonă ferită și intimă, avem jacuzziul care este încălzit pe tot parcursul anului. Căsuța Pistaciu are o canapea extensibilă, multe spații de depozitare, precum și o bucătărie complet utilată mobilată cu frigider, plită, air fryer și toate tacâmurile de care ai nevoie. Încălzire în pardoseală, aer condiționat și un dormitor care din nou este panoramic cu un beluc care te lasă să te uiți la stele pe timp de noapte. Baia din Pistaciu este foarte spațioasă, are o zonă de duș, tot ce înseamnă halate, prosoape și tot ce aveți nevoie pe sejur. Pistaciu de asemenea are o zonă superbă, chiar sub căsuță, unde poți să te bucuri de o cafeluță împreună cu cățelul tău și să citești o carte bună.